considerând aceasta ca o Noi, oamenii, credem că dictaturile apar departe de noi, în alte timpuri, în alte lumi. Dar cel mai adesea, dictaturile se nasc chiar în interiorul speranțelor noastre. România dictaturii ceaușiste nu a cunoscut doar frica, ci mai ales tăcerea. Nu doar lipsurile, ci și obișnuința cu ele. Povestea lui Nicolae Ceaușescu nu este doar istoria unui om ajuns la putere, ci istoria unei țări transformate încet și aproape imperceptibil într-un stat în care partidul a devenit lege, iar legea un instrument al fricii. Acest videoclip nu este un rechizitoriu și nici o glorificare. Este doar o încercare de a înțelege cum se construiește o dictatură, cum rezistă ea zeci de ani și de ce, atunci când cade, lasă în urmă mai mult decât ruine. Dictatura lui Nicolae Ceaușescu nu ar fi fost posibilă dacă, înaintea lui, România nu ar fi fost deja supusă unei dictaturi comuniste. Ceaușescu nu a creat sistemul din temelii. El a moștenit un stat deja fracturat, o societate deja redusă la tăcere și instituții deja transformate în instrumente de control. După cel de-al doilea război mondial, România nu a intrat în comunism prin voința liberă a poporului, ci printr-un proces de ocupare politică și militară consfințit indirect de înțelegerile dintre marile puteri. Prezența Armatei Roșii, presiunea sovietică și eliminarea sistematică a partidelor democratice au dus pas cu pas la instaurarea dictaturii comuniste, o dictatură de partid în care pluralismul, libertatea și opoziția au fost anulate. Alegerile au fost falsificate, elitele interbelice au fost eliminate prin închisori, deportări și execuții, iar statul a fost reorganizat după modelul sovietic. În acest context, frica a devenit instrument de guvernare, iar obediența o condiție a supraviețuirii. Nicolae Ceaușescu a crescut și s-a format în interiorul acestui mecanism. El nu a fost o abatere de la sistem, ci produsul lui cel mai radical. Un om care a învățat încă din tinerețe că puterea nu se negociază, că adversarii nu se conving, ci se elimină și că statul poate fi transformat într-o fortăreață a voinței personale. Astfel, dictatura lui Ceaușescu nu a apărut brusc, ca un accident al istoriei, ci ca etapa finală a unei dictaturi deja consolidate, în care partidul unic a fost înlocuit treptat de cultul unui singur om. Nicolae Ceaușescu s-a născut într-o Românie profund rurală, săracă și inegală, la 26 ianuarie 1918, în satul Scornicești, județul Olt, un loc în care viața era dictată de pământ, de muncă fizică istovitoare și de lipsuri cronice. Familia sa era una numeroasă, tipică lumii țărănești de la începutul secolului 20, unde supraviețuirea era mai importantă decât educația,
iar copilăria era scurtă și adesea dură. Tatăl, Andruță Ceaușescu, era un țăran autoritar, rigid și iubitor de alcool, iar mama, Alexandrina, încerca să mențină echilibrul unei gospodării în care resursele erau mereu insuficiente. În această lume, Nicolae a crescut fără confort, fără siguranță și fără perspective reale de ascensiune socială. Educația sa a fost limitată la câteva clase primare, insuficiente pentru a deschide drumuri profesionale sau intelectuale solide. Școala nu a fost pentru el un spațiu al descoperirii, ci doar o obligație temporară, abandonată rapid în favoarea muncii. Lumea satului nu îi oferea nici modele, nici speranțe, ci doar repetiția aceleiași existențe marcată de sărăcie și subordonare. La o vârstă fragedă, Nicolae Ceaușescu a părăsit satul și a ajuns la București, într-o capitală care, pentru un copil de la țară, părea imensă, dură și indiferentă. Aici a început ucenicia ca cizmar, o meserie modestă, practicată în ateliere înghesuite, unde munca era grea, plata mică, iar viitorul incert. Viața de ucenic l-a pus față în față cu realitatea unei societăți profund stratificate, în care diferențele dintre cei privilegiați și cei lipsiți de orice șansă deveneau tot mai evidente. Acești ani de muncă timpurie au avut un impact profund asupra formării sale psihologice. Umilințele, lipsa recunoașterii, sentimentul de marginalizare și convingerea că sistemul este fundamental nedrept au început să se adune, transformându-se treptat într-un resentiment social puternic. Pentru Nicolae Ceaușescu, lumea nu părea să ofere recompense pentru efort, ci doar obstacole pentru cei născuți în afara cercurilor privilegiate. În acest context, ideologia comunistă a apărut ca o promisiune seducătoare, nu ca un sistem filozofic complex, ci ca un discurs simplu, radical, care oferea explicații clare pentru frustrările personale și indica drept vinovați burghezia, exploatatorii, ordinea veche. Comunismul îi oferea nu doar un sens, ci și o posibilitate de afirmare într-o lume în care altfel nu ar fi avut nicio șansă. Partidul devenea o scară socială, iar disciplina ideologică o formă de putere. Astfel, dintr-un copil crescut în lipsuri, cu educație fragmentară și fără capital cultural, se contura treptat un tânăr marcat de dorința obsesivă de afirmare, de control și de revanșă socială. Nu era încă dictatorul de mai târziu, dar se formau deja trăsăturile esențiale, neîncrederea profundă în ceilalți, convingerea că puterea trebuie cucerită și păstrată cu orice preț și credința că ordinea se impune, nu se negociază. Intrarea lui Nicolae Ceaușescu în mișcarea comunistă nu a fost un gest romantic sau ideologic în sens profund teoretic, ci mai degrabă o alegere pragmatică și identitară. Partidul Comunist Român, aflat în ilegalitate în perioada interbelică, oferea celor marginalizați nu doar o ideologie, ci și un sentiment de apartenență, o disciplină strictă și promisiunea unei răsturnări totale a ordinii sociale existente. Pentru Ceaușescu, comunismul devenea nu doar o doctrină, ci o cale de afirmare personală într-o lume în care simțea că nu are alt loc. Activitatea sa în cadrul organizațiilor clandestine era una măruntă,
dar constantă. Distribuirea de manifeste, participarea la întruniri legale, transmiterea de mesaje și menținerea legăturilor între celulele conspirative. Nu era un ideolog strălucit, dar se remarca prin disciplină, tăcere și obediență, calități esențiale într-o structură ilegală în care supraviețuirea depindea de loialitate și rezistență la presiune. Arestările repetate din anii 30 și începutul anilor 40 au jucat un rol esențial în construirea imaginii sale de luptător. În realitate, condamnările nu îl transformaseră într-un lider de prim rang, dar în interiorul partidului, experiența detenției era o monedă politică extrem de valoroasă. Fiecare lună de închisoare adăuga legitimitate. Fiecare anchetă devenea dovada devotamentului față de cauză. În penitenciare precum Doftana sau Caransebeș, Ceaușescu a învățat mai mult decât tactici politice. A învățat cum funcționează frica, cum se construiește autoritatea într-un spațiu închis și cum tăcerea poate deveni o armă. Închisoarea a fost, pentru el, o școală dură a supraviețuirii și a ierarhiilor informale, unde cei mai rezistenți psihic ajungeau să domine. Treptat, dintr-un activist anonim, Ceaușescu a început să fie perceput drept un om de încredere, un cadru disciplinat, lipsit de îndoieli și gata să execute ordine fără să le pună la îndoială. Anii de ilegalitate au modelat profund modul său de a gândi puterea. Pentru Ceaușescu, politica nu a fost niciodată un spațiu al dezbaterii, ci unul al conspirației, al secretului și al controlului. Lumea se împărțea în camarazi și dușmani, iar supraviețuirea depindea de vigilență permanentă. Această mentalitate, formată în subteranul politic, avea să-l urmărească toată viața. Chiar și atunci când va ajunge în fruntea statului, Ceaușescu va continua să conducă România ca pe o organizație clandestină, cu suspiciune, cu rețele paralele de control, cu o obsesie pentru loialitate absolută și cu o frică constantă de trădare. În acest univers al activismului ilegal, Nicolae Ceaușescu a cunoscut-o pe Elena Petrescu, o tânără muncitoare, la rândul ei atrasă de mișcarea comunistă. Relația lor nu a fost una romantică în sens clasic, ci o alianță construită pe ambiție, resentiment social și dorința comună de ascensiune. Elena nu era vreo intelectuală, dar se remarca printr-o voință dură și o ambiție nemăsurată. Încă din acei ani, ea a înțeles că puterea politică este singura cale de a depăși condiția modestă din care provenea. Împreună, cei doi au format un cuplu sudat nu de afecțiune profundă, ci de un scop comun. În mediul carceral și conspirativ, Ceaușescu l-a cunoscut pe Gheorghe Gheorghiu Dej, figura dominantă a comuniștilor români. Această relație va fi decisivă pentru el. Dej a văzut în Ceaușescu nu un rival, ci un executant fidel, lipsit de inițiativă ideologică proprie, dar extrem de disciplinat. Această fidelitate oarbă i-a adus promovări rapide după instaurarea regimului comunist, ceea ce Ceaușescu nu obținuse prin carismă sau inteligență teoretică, avea să obțină prin obediență totală.
După moartea lui Gheorghe Gheorghiu Dej, în martie 1965, Partidul Comunist Român se afla într-un moment de echilibru fragil. Liderul care consolidase dictatura de partid dispăruse, iar în interiorul conducerii se conturau tensiuni între diferite grupuri de influență. Nimeni nu dorea o confruntare deschisă, nimeni nu voia un nou lider puternic care să destabilizeze ierarhiile deja fixate. În acest context, Nicolae Ceaușescu a apărut ca soluție de compromis. Tânăr, aparent lipsit de ambiții personale excesive, disciplinat, cunoscut ca executant fidel la liniei de partid și mai ales considerat controlabil. În primii ani de conducere, Nicolae Ceaușescu a cultivat cu atenție o imagine diferită de cea a predecesorului său. A vorbit despre suveranitate națională, despre independență față de Moscova, despre un comunism cu specific românesc. Momentul din 1968, când a condamnat public intervenția sovietică în Ceoslovacia, i-a adus un capital uriaș de popularitate, atât în țară cât și în Occident. Pentru mulți români, el părea un lider curajos, un om care îndrăznea să spună nu Imperiului Sovietic. Această perioadă de aparentă deschidere nu a fost însă începutul libertății, ci pregătirea dictaturii personale. În spatele discursurilor naționaliste, Ceaușescu a început să îndepărteze sistematic orice potențial rival, să concentreze funcțiile cheie în mâinile sale și să transforme partidul într-un organism colectiv, într-un instrument al propriei voințe. Deciziile nu mai erau negociate, ci dictate. Critica, chiar și cea internă, devenea suspectă. Treptat, partidul a fost golit de sensul său colectiv. Biroul politic, Comitetul Central, Marea Adunare Națională au devenit simple decoruri. Puterea reală se muta într-un cerc tot mai restrâns, dominat de Nicolae Ceaușescu și de oamenii săi de încredere. În acest proces, Elena Ceaușescu a început să joace un rol tot mai important, nu ca figură simbolică, ci ca participant activ la deciziile politice majore. Construirea cultului personalității a fost pasul decisiv în instaurarea dictaturii personale a lui Ceaușescu. Presa, radioul, televiziunea, școala, cultura, toate au fost mobilizate pentru a crea imaginea unui lider providențial, infailibil, genial. Ceaușescu nu mai era prezentat ca un prim între egali, ci ca expresia supremă a voinței națiunii. Realizările partidului și ale poporului deveneau realizările sale personale, iar eșecurile dispăreau complet din discursul oficial. Limbajul propagandei s-a transformat radical. Superlativele au înlocuit realitatea. Conducătorul iubit, geniul Carpaților, vizionarul epocii moderne, toate acestea nu mai erau simple formule, ci elemente ale unui ritual zilnic. Aplauzele deveniseră obligatoriu, entuziasmul era impus, iar tăcerea suspectă. În spatele acestui spectacol grotesc se ascundea o realitate tot mai dură: frica. În paralel, securitatea a fost consolidată ca principal instrument de control. Supravegherea populației
a devenit sistematică. Informatorii dintre rândurile cetățenilor s-au mulțit, iar spațiul privat aproape că a dispărut. Ceaușescu nu mai conducea doar un stat, ci controla o societate întreagă prin teamă, conformism și izolare. România era din ce în ce mai clar o dictatură personală în care voința unui singur om dicta direcția politică, economică și socială. Astfel, dictatura de partid, moștenită după Gheorghiu Dej, a fost transformată pas cu pas într-o dictatură absolută, nu printr-o lovitură spectaculoasă, ci prin acumulare lentă de putere, fără ca poporul să-și dea seama, prin manipulare, propagandă și eliminarea oricărei alternative. România a fost cucerită de Ceaușescu și a trebuit să îi se supună fără cripnire. De aici înainte, orice opoziție a fost zdrobită din fașă, iar orice greșeală a liderului avea să fie plătită de o întreagă națiune. Odată consolidată, dictatura personală a megalomanului Ceaușescu, România a intrat într-o etapă în care propaganda și realitatea au început să existe în două lumi complet separate. Pe hârtie, în ziare și la televizor, țara trăia un progres fără precedent. În viața de zi cu zi, însă oamenii trăiau o degradare lentă, constantă și profund umilitoare. Anii 70, dar mai ales anii 80, au transformat existența cotidiană într-o adevărată luptă pentru supraviețuire. Alimentele de bază au devenit raționalizate, iar lipsurile au fost prezentate ca un sacrificiu necesar pentru binele națiunii. Oamenii stăteau ore întregi la cozi, fără să știe ce se va aduce sau dacă se va aduce ceva, dacă vor prinde măcar o bucată de pâine, un litru de lapte, ori măcar câteva ouă. Coada nu era doar un loc al așteptării, ci un spațiu al umilinței și al tăcerii forțate, unde nimeni nu îndrăznea să spună prea mult, pentru că nimeni nu știa cine ascultă, câți securiști sau informatori sunt prin preajmă. În apartamente, frigul devenise normalitate. Lumina se stingea frecvent, căldura era o raritate, iar Ceaușescu le spunea oamenilor să-și mai pună pe ei o haină groasă. În cuvântările sale, dictatorul vorbea despre economisire și responsabilitate patriotică, în timp ce el, împreună cu cercul său, trăiau complet izolați de această realitate, într-o lume paralelă a privilegiilor absolute. În contrast violent cu viața reală, presa oficială construia zilnic o imagine falsă, aproape grotescă, a României. Ziarele, revistele, emisiunile de televiziune și manualele școlare îl prezentau pe Nicolae Ceaușescu drept un conducător genial, vizionar, părinte al națiunii. Fiecare discurs era descris ca istoric, fiecare vizită de lucru ca un moment decisiv pentru progresul patriei, fiecare decizie ca o dovadă de înțelepciune supremă. Limbajul devenise rigid, repetitiv, lipsit de sens real, dar omniprezent, așa zisul limbaj de lemn. În spatele acestui decor propagandistic
se afla însă adevărata coloană vertebrală a regimului, securitatea, care a reușit să instaureze frica. Securitatea nu era doar o instituție, ci o prezență difuză, invizibilă, dar permanentă. Oamenii învățaseră să vorbească în șoaptă, să nu aibă încredere nici în vecini, nici în colegi, uneori nici în proprii membri ai familiei. Telefonul putea să fie ascultat, scrisorile deschise, conversațiile raportate. Cei care îndrăzneau să critique regimul nu erau prezentați niciodată ca opozanți politici. Și pentru ca lumea din afara României să nu poată vorbi despre disidență, regimul a perfecționat o metodă cinică de neutralizare, transformarea opoziției în anomalie. Cei care totuși îndrăzneau să vorbească, fie erau internați forțat în spitale de psihiatrie, etichetați drept instabil mental, pentru ca ideile lor să nu fie luate în serios, fie erau judecați ca infractori de drept comun, acuzați de fapte minore sau inventate, astfel încât să nu existe oficial deținuți politic. Arestările se făceau discret, adesea noaptea. Oamenii dispăreau din viața publică fără niciun fel de explicație. Numele lor erau șterse din presă, din instituții, din memorie. Frica nu era doar de pedeapsă, ci și de ștergere definitivă, de dispariție simbolică și socială. În acest climat, creat de Ceaușescu și odioasa lui securitate, opoziția organizată devenise aproape imposibilă. Nu pentru că nu ar fi existat nemulțumire, ci pentru că reușiseră să o izoleze, să o fragmenteze și să o patologizeze. Fiecare individ se simțea singur în nemulțumirea sa, convins că este singurul care vede adevărul. Astfel, România anilor 80 era o țară în care realitatea se trăia în tăcere, iar minciuna se proclama public. O țară în care supraviețuirea devenise un act de adaptare, iar lupta pentru demnitate un risc. Dictatura nu mai avea nevoie de violență vizibilă în fiecare zi, pentru că frica era deja instituționalizată. Regimul lui Ceaușescu părea stabil. Propaganda funcționa perfect. Controlul era total. Dar totuși, sub această liniște forțată, nemulțumirea se acumula. Iar ceea ce se acumulează prea mult, fără să aibă o supapă de scurgere, ajunge inevitabil să explodeze. În decembrie 1989, Nicolae Ceaușescu nu mai conducea doar o țară aflată în colaps economic și moral. Conducea un regim rămas singur în propria rigiditate. În întreg blocul comunist, schimbarea devenise inevitabilă. Liderii est-europeni înțeleseseră că epoca dictaturilor de tip stalinist se încheiase. Unii au ales retragerea, alții au acceptat tranziții controlate, dar aproape toți au înțeles că puterea absolută nu mai putea fi menținută. În Uniunea Sovietică, Mihail Gorbaciov lansase perestroica și glasnostul, recunoscând deschis eșecul sistemului și nevoia de reformă. În Europa Centrală și de Est,
regimurile comuniste se prăbușeau unul după altul. Sub presiunea oamenilor, zidul Berlinului a căzut, devenind simbolul sfârșitului unei lumi construite pe frică și separare. Doar Nicolae Ceaușescu a refuzat orice reformă, a respins orice semn de deschidere, a ignorat realitatea internațională și a continuat să conducă țara ca și cum nimic nu s-ar fi schimbat. În timp ce alți lideri acceptau că timpul lor trecuse, el s-a încăpățânat să creadă că puterea sa este eternă, că România este o excepție și că populația îi va rămâne loială indiferent de costuri. Dar, spre surprinderea dictatorului Nicolae Ceaușescu, românii au început să se revolte. Totul a început la Timișoara. Ceea ce inițial părea un protest local s-a transformat rapid într-o revoltă deschisă. Represiunea ordonată de regim, gloanțe, arestări, morți, nu a reușit să înăbușe mișcarea, ci a declanșat exact opusul. Frica a fost în sfârșit învinsă. Pentru prima dată, după decenii, oamenii au ieșit în stradă știind că riscul este extrem, dar și că tăcerea nu mai este o opțiune. În zilele care au urmat, revolta s-a extins, Bucureștiul devenind scena finală. Conducerea a încercat să recâștige controlul prin metodele vechi, mitinguri regizate, discursuri mobilizatoare, apeluri la unitatea poporului. Dar momentul mitingului din 21 decembrie a marcat ruptura definitivă de Ceaușescu și dictatura lui. Mulțimea nu a mai răspuns conform scenariului. Murmurul, apoi huiduielile, au arătat direct că autoritatea dispăruse. În dimineața de 22 decembrie, regimul s-a prăbușit. Armata, pilonul final al dictaturii, a refuzat să tragă în populație. În acel moment, puterea nu mai avea pe ce să se sprijine. Fuga cu elicopterul de pe acoperișul Comitetului Central a devenit imaginea simbolică a sfârșitului. Dictatorul Nicolae Ceaușescu, care se pretinsese etern, părăsea scena istoriei în grabă, izolat și lipsit de sprijin. Nicolae și Elena Ceaușescu au fost capturați la scurt timp. Următoarele ore s-au desfășurat într-un climat de haos și teamă. România nu mai avea instituții funcționale, nu mai avea un cadru juridic stabil și se temea de o revenire violentă a vechiului regim. În acest context, s-a decis organizarea unui proces rapid, improvizat, menit să închidă definitiv capitolul dictaturii. Procesul din 25 decembrie 1989 a fost sumar. Acuzațiile reflectau realități grave, dar procedura nu a fost una de justiție deplină. Verdictul era cunoscut dinainte. Execuția care a urmat a fost grăbită, lipsită de solemnitate, o decizie politică luată într-un moment de maximă tensiune pentru a elimina orice posibilitate de întoarcere. Dacă Nicolae Ceaușescu ar fi înțeles contextul istoric al acelui moment și ar fi ales să se retragă, așa cum au făcut-o aproape toți liderii comuniști din Europa de Est, soarta lui și a României ar fi putut fi alta.
Tranziția către democrație și economia de piață s-ar fi putut face treptat, negociat, fără vărsare de sânge, fără victime și fără trauma unei rupturi violente. Dar refuzul de a accepta sfârșitul, încăpățânarea de a rămâne la putere cu orice preț și incapacitatea de a înțelege că istoria nu mai putea fi oprită, au împins România spre singura revoluție sângeroasă din întregul bloc comunist. Prețul nu l-a plătit doar conducătorul, ci întreaga Românie. Dictaturile nu cad pentru că liderii aleg să plece, ci pentru că refuză să o facă atunci când timpul lor a trecut. Iar atunci când puterea nu mai știe să se oprească, istoria găsește întotdeauna o cale dureroasă de a o face în locul ei. Ce trebuie să învățăm din dictatura lui Nicolae Ceaușescu? Dictatura lui Nicolae Ceaușescu nu este doar un episod încheiat al istoriei, ci un avertisment permanent. Ea ne arată cât de fragilă este libertatea și cât de ușor poate fi pierdută atunci când puterea nu mai este controlată, iar societatea este redusă la tăcere. Dictatura lui Nicolae Ceaușescu nu este doar un episod închis al istoriei, ci un avertisment permanent. Ea ne arată cât de fragilă este libertatea și cât de ușor poate fi pierdută atunci când puterea nu mai este controlată, iar societatea este redusă la tăcere. A doua lecție este că cultul personalității este un semn clar de pericol. Atunci când un lider este prezentat ca infailibil, genial, indispensabil, iar critica devine tabu, democrația este deja în declin. Nici o societate sănătoasă nu are nevoie de conducători providențiali, ci de instituții funcționale și reguli respectate. A treia lecție este legată de frica instituționalizată. Dictatura lui Ceaușescu a supraviețuit nu doar prin represiune directă, ci prin interiorizarea fricii. Oamenii au învățat să tacă, să se adapteze, să evite întrebările. O societate care nu mai vorbește liber devine vulnerabilă în fața oricărei forme de autoritarism. La fel de important este să înțelegem că izolarea informațională este un instrument esențial al dictaturii. Controlul presei, propaganda constantă, manipularea realității nu sunt simple excese, ci mecanisme deliberate de dominare. Acolo unde nu există presă liberă și acces la informație diversă, adevărul devine o victimă timpurie. Dar cum putem evita o altă dictatură? O putem evita doar prin vigilență constantă, nu prin nostalgie sau indiferență. Democrația nu se apără singură. Ea are nevoie de cetățeni informați, implicați și dispuși să pună întrebări incomode. Este esențial să apărăm separația puterilor în stat, independența justiției și libertatea presei, chiar și atunci când aceste principii par abstracte sau incomode. Ele sunt exact barierele care împiedică transformarea puterii în abuz. La fel de important este să respingem discursurile care promit soluții simple la probleme complexe, care caută vinovați unici și care transformă frustrarea socială în ură. Dacă privim atent la istoria dictaturilor, vom vedea că acestea se hrănesc din crize și din dezamăgiri. În cele din urmă,
Cea mai puternică apărare împotriva dictaturii rămâne memoria. O societate care își uită trecutul devine vulnerabilă la repetarea lui. Tăcerea, frica și neimplicarea pot să ucidă definitiv libertatea. Așa că, atenție! Dacă v-a plăcut videoclipul, vă rog frumos să apăsați butonul subscribe, pălmuța, clopoțelul și să lăsați un comentariu. Mii de mulțumiri și pe curând! Urmează episodul 4, Hitler.